parcă mă face să-mi schimb un pic părerea despre uptempouri. Înainte să încep clipul ăsta, oameni buni, vreau să fac un mic anunț. Hei, nu ți-ai luat niciodată bully pentru că te îmbraci prost? Vrei să fii umilit chiar dacă nu ai fetișuri de genul? Sau poate ai? Vrei părerea unuia care vrea doar să facă mișto de tine? Ei bine, acum e șansa ta. Trimite-mi o poză cu outfitul tău pe Instagram semineduț și ai șansa să fii umilit în următorul meu Roast Your Outfit Video. Sau pe românește, prăjiți-vă ținuta? Păi o să vă cam doriți să vă prăjiți ținutele după ce termin eu cu ele. Vreau doar să adaug că în momentul în care mi-ai trimis poza pentru acest video, ți-ai dat deja consimțământul că vei fi bullied, umilit, degradat, dezonorat, înjosit. A, și dacă puteți să-mi spuneți și ce branduri sunt hainele pe care le purtați în pozele respective. Și de unde le aveți. Nu uita să dai follow, e foarte important. Și bonus, mai postez și meme-uri fashion related acolo. Deci dacă ai puțin noroc, te roastuiesc și în video și în meme-uri dacă te regăsești. Let's go! Ce-ar fi să încep clipul ăsta cu o informație șoc? Ai de ăștia, nu-i așa? Știi măcar cum se numesc? Ai în picioare, boss. Zi-mă și mie cum se numesc dacă știi. Nike Uptempo? Nike Uptempo? Vezi că nici măcar nu știi ce ai în picioare. Nike Air More Uptempo 96. Nu știai că se numesc așa, nu? Tu îi numeai Adidas de aia șmecher cu scris de la pe el. Îi vezi absolut peste tot. La școală, la muncă, pe stradă, în metrou, autobuz, restaurant, biserică. Absolut peste tot. Dar te întrebi, ce e așa de special cu Adidas ăștia? De ce toată lumea poartă Nike Air More Uptempo 96? Ei bine, astăzi, oameni buni, sunt aici să vă răspund la toate întrebările în legătură cu perechea pe care probabil o deții, dar până acum câteva secunde nu știai măcar nici cum se numește. Vă vine să credeți sau nu, în perechile astea s-a jucat basket, dar o să ajungem și la asta. Hai să scoatem elefantul din cameră și să te lămuresc în legătură cu textul ăsta imens de pe perechile de Uptempo. Ideea e simplă, designerul perechii pe numele lui Wilson Smith, nume mai englezesc ca ăsta n-am văzut în viața mea, a venit cu ideea genială de a trânti textul ăsta imens pe perechile de Uptempo, deoarece brandul Jordan, care deja era mare în perioada respectivă, se depărta cât mai mult pe ideea de sus și Nike branding și se axa mai mult pe propriul branding, adică ăsta. Ce a zis omul meu Wilson? A, da, Jordane, vrei logo-ul tău? Lasă că-ți dau eu. Perechea asta s-a lansat în 1996, nici nu eram născut în perioada aia și probabil mulți dintre voi nu erați născuți în perioada aia, perioada în care brandurile mari voiau să facă logo-urile cât mai discrete. Domnul Wilson a venit și a zis, bă, știți ceva? Fă-l dracu mare, mă, să vadă toată lumea că noi suntem șmecheri. Înainte să facă design pentru Adidas, domnul Wilson a lucrat în arhitectură și a zis că textul Air a fost inspirat de graffiti și pop culture. Ăsta numai graffiti n-arată, bă, să mor eu. Designerul exterior al Adidasului nu e singura chestie extraordinară pe care domnul Wilson a adus-o uptempourilor. Pentru prima dată în istorie, oameni buni, bula de aer care se regăsește la majoritatea perechilor de la Nike a fost pusă pe această pereche de la călcâi până la degete. De obicei, bula se regăsește doar la călcâi. Bă, da, după aspect, n-ai zice că sunt comozi. Am încercat și eu o pereche de asta mai de mult și, sincer, mă cam rupeau la picioare. Și aparent, nu sunt singurul cu opinia asta. Da, până la urmă, cine sunt eu să vorbesc, mă? Eu port Vans. Nu îmi permit eu să mai iau de uptempouri. Uptempourile au fost fabricate special pentru jucătorii de basket din NBA din anii 90, cei mai șmecherani de basket ever. Și de aici vin și atențiile astea la detalii, cum ar fi bula de aer imensă și faptul că upper-ul Adidasului îți acoperă glezna ca să nu te accidentezi. Ci că tot vorbim de basket, cel care a purtat, jucat, popularizat și ulterior a și colaborat pentru propria lui pereche de uptempo e Scottie Pippen. Cum, nu știi cine e Scottie Pippen? E băiatul ăla care a fost coleg cu Jordan la Chicago Bulls. Da, bă, ăla înalt de la 12. Tot nu-l știi? E ăla, bă, de s-a culcat Future cu nevastă sa pentru că n-a vrut să-i dea un autograf când era mic. Tot nu-l știi? Aole, tu știi numai pe Jordan și pe LeBron, nu? Da, lasă-mă cu aia de la 12-a. Scottie Pippen a jucat în cele mai iconice meciuri Chicago Bulls purtând perechile de uptempo. Dat fiind faptul că vânzările din perioada aia au rupt,
Pippin și-a primit propria lui pereche de Nike Air More Uptempo 96 Scottie Pippin, care arată așa. Și în caz că ești unul din ăia, prețul de resell e aproximativ dublu față de o pereche basic de uptempo-uri. Imaginați-vă că domnul Pippin... Pippin... a avut coale necesare să spună că uptempo-urile s-au remarcat mai mult decât perechea de Jordan 11, modele care s-au lansat în același an. Bă, dar toți ăștia care purtați uptempo-uri sunteți așa, mă? Plin de sine, așa, șmecherași cu vrăjel de-astea de băiețași de cartier? Nu știu dacă asta a fost ceva schemă de marketing sau el chiar crede că uptempo-urile sunt mai iconice decât Jordan 11. Dar, în opinia mea, domnule Pippin, poți să-ți iei uptempo-urile și ți le bagi fix în c***. Perechea a rupt în anii 90 în America, efectiv toată lumea flexa uptempo-uri în perioada aia. Știți cum se zice, România e cu 30 de ani în urma Americii, deci de aici vezi c***. Deci de-aia vezi acum la noi peste tot uptempo-uri. Și când zic peste tot, nu exagerez. O altă perioadă de glorie a acestui sneaker a fost în 2017, când s-au lansat perechile de Supreme Nike Air More Uptempo. Dacă și tu credeai că ăștia sunt oribili, stai să-i vezi pe ăștia. Au fost lansate 3 culori diferite, acestea fiind Triple Black, Red and White și Metallic Gold. Mamă, atâtea glume de făcut despre hidoșeniile astea. Da, mă abțin. Au sunat ăia de la Hugo Boss, au zis că își vor designul înapoi. Când văd perechea asta, parcă îmi vine în minte colaj manele vechi 2011. Oare cât îmi iau pe ei la manet? Deci dacă nici cu ăștia în picioare nu mă mai observi, topește ei și fă-ți lanț, cercei, brățară, double it and give it to the next one. La fiecare pereche de asta s-a înlocuit textul ăla Air cu sup pe exterior, Air la spate și Im pe interior, adică Supreme. Insolul e branduit Supreme și Nike și de asemenea au mai adăugat și niște detalii reflectorizante. Aia mai trebuia, că nu erau destul de reflectorizanți ăștia. Deci, într-un cuvânt, perechea perfectă de flexat în față la promenada sau de mers la mega imagi. Acum că v-am prezentat o mică istorie a perechilor de uptempo, zic să trecem la lucruri serioase. Faptul că Adidas și ăștia costă aproape 9 milioane, dar toată lumea și-i permite. Weird. Nu cumva sunt de-aia? Știi tu de-aia? Știi tu despre ce vorbesc? Cuvânt cu F. Bă, chiar nu știu și nici n-are importanță. Important e că perechea asta e overrated as fuck, a ajuns să fie purtată de toate categoriile de oameni, de la copii, adolescenți, bătrâni, bombardieri, absolut toți. Câți dintre oameni cunosc istoria sneakerului și câți îl iau doar pentru că e mișto scrisul ăla, frate? Again, n-are nicio importanță. Cum oprim răspândirea uptempo-urilor? Soluția, vă rog. Soluția este să-mi bag... Bă, nu știu, asta e părerea mea personală, nu-mi plac deloc ca design și faptul că perechea e overworn de majoritatea românilor n-are absolut nicio legătură cu faptul că nu-mi plac mie. Și sunt fericit că nu sunt singurul care are părerea asta. Alo, mă auzi, mă? Da, mă, da. Bă... Mă gândeam să-mi iau și eu o pereche de-aia de uptempo-uri. Ce zici? Du-te, bă, în pula. Da. Și dacă ai crezut că ăștia sunt oribili, stați numai să vedeți papuci ăștia. Bro, ce-ți cu datoriile alea în picioarele tale? Curând vine vara. Parcă o să și văd bombardierii la Costinești cu porumbul fiert într-o mână, Dorfer în cealaltă mână și cum m***iști ăștia în picioare. Bă, eu înțeleg, basket, istorie, îți place și textul ăla morților, dar mai luați-vă, frate, și altceva. Uite câte perechi de Vans puteai să-ți iei cu banii pe care i-ai irosit pe perechea asta. Sau uite câte șaorme puteai să-ți iei. Bă, eu când văd perechea asta la cineva pe stradă am un singur lucru care îmi trece prin cap. Ceaușescule, ieși un pic din groapă. Bă, tu ai Air Force One și-mi zici mie de uptempo-uri? Păi da, uite ce discreți sunt Air Force și ți se pare ție că urlă după atenție la fel cum fac uptempo-urile? Nu. E ca și cum compari marea cu muntele, statul acasă cu ieșitul în oraș, kebabul cu shaorma, Travis Scott cu A$AP Rocky. Vezi ce zic? Totul e subiectiv. Astea fiind spuse, oameni buni, vă reamintesc să-mi trimiteți pe Instagram pozele voastre pentru Roast Your Feet,
să dați clipului ăsta un like, com, share, subscribe, follow pe Instagram, follow pe TikTok și overall concluzionăm clipul ăsta cu certitudinea că up-tempo-urile sunt urâte. Da.